Wow! O superbă casă Roitichisu, august 2023. Casa Roitichi superbă și Roitichi. Minirifică cu cioapă Roitichi. Superbă. Wow! Incredibil, andaluți, linda pielea alați cu oală în vârf. Da. Și îl sclepăslit peretele. Da. Wow! Superbă această casă Roitichi. Scândurai nouă pe care stă ceripa. Nouă. Și superbă. Doar 2% de putre. Sclepăslit acoperișul. Dar este cocioapa-i fain. Și Roitichi. Da. E vreo a 12-a casă din an, cam așa. De cum se vede spoale, se remarcă? Wow! Și fain să vede spoale. Scândura e foarte nouă, e doar 2% putredă. Da. Cum se vede ciripa e agățată pe altă ciripă, care e pe altă ciripă pe scândură. Deci, iațurile putrede 16 și 38%. Da, e superbă casa, vremea e faină afară, 44 de grade Celsius, 18 august, în Buvacatia, în Sprislova, la 5-7 de kilometri de Buvacatia. Da, da, cu cerul afară. Da. Se întreabă cineva cât e de scurtă noaptea aici, deja la 7 întuneric afară. Dar dimineața după ora 9 se luminează, e scurtă ziua aici. Cocioaba în rest e foarte splendidă și mirifică. Grinda aia pe care stai de acolo e 46% de putredă. Iar oalele astea faine de olani sunt degradate 58%. Da. Iar ceripa asta veche are și o gaură în ea, se remarcă, uite. Se vede, uite acolo. Sunt degradate doar 32%. Ceripele sunt stil andaluț, linda piele. În rest, cocioaba asta Roitichi e superbă. Foarte faină, după cum se pare că nu-i de negate. Trebuie să ai o cocioabă superbă, Roitachia. Roitachia. E faină cocioaba, da. Superb de faină, splendidă. Iată, îi sclepăslitul. E ruptă sub perete, de-aia se vede așa. Se remarcă cum stă pe
scândura nouă ciripa andaluțând a pielea stilul ăla. Rescasaroi tiki faine. Mai rămas aici multe ciripe de aștia și oale. Ne place să facem căști rotichi. S-au făcut multe căști ca și astea mai mari, mai mici și de specii diferite. Că cocioaba rotichi fain. Da, superb de splendidă cocioaba rotichi. Numai căști faine s-au făcut de-a lungul anilor, doar căști faine. Și asește doar căști faine s-au făcut.